Ai simțit vreodată că cineva, deși adult, se comportă de parcă lumea li se cuvine? Poate ai de-a face cu un copil de aur devenit narcisic. Hai să vedem cine e și de ce. Copilul de aur e cel crescut în familii disfuncționale sau narcisice. Este copilul perfect, genial, cel care salvează imaginea familiei. Este lăudat excesiv pentru performanță, nu pentru cine este el cu adevărat. Ajunși adulți, acești copii de aur dezvoltă adesea trăsături narcisice puternice. Ei cred că orice li se cuvine, având un sentiment de îndreptățire. Au o lipsă profundă de empatie pentru că nevoile lor au fost mereu prioritare pentru părinții lor și au nevoie constantă de validare și admirație pentru că stima lor de sine, din păcate, este fragilă. Hai să vedem cum îl recunoaștem în viața de zi cu zi. Sunt cei care exploatează relațiile, îi folosesc pe ceilalți pentru propriile scopuri. Sunt maestri în manipulare și gaslighting. Te fac să te îndoiești de propria realitate. Orice critică îi rănește profund pentru că le spulberă iluzia de perfecțiune. Dacă și tu ai o astfel de persoană în viața ta, este esențial să te protejezi. Setează limite clare. Nu negocia respectul tău de bază. Nu încerca să-i schimbi. Narcisismul e o structură de personalitate complexă, iar schimbarea cere eforturi imense din partea lor. Este important ca tu să te concentrezi pe fapte, nu pe cuvinte. Acești oameni sunt maestri ai vorbelor, dar acțiunile lor spun adevărul. Știu că este dureros să vezi cum iubirea condiționată distruge. Recunoașterea acestor tipare e primul pas spre protejarea ta. Tu ai întâlnit vreodată un copil de aur devenit narcisic? Cum ai gestionat situația? Spune-mi în comentarii.